Și la cascadă. Cam aici se termină drumul Poteca. Sau o fi și mai sus, n-am să mergem mai sus, că nu mai pot să urc atâta. Dar se vede spectaculos. O să mă duc să filmez și din mai de jos, așa, să vedem cum reușim. Da? Oh, deja vine apă, ia uite. Aici este, hopa. Și așa e cascada. Și asta e locul de baie, cred eu.